Șoseaua s-a transformat într-un teatru sinistru. Întinse pe jos, 3 victime primesc ajutor medical. Alte 4 sunt în continuare încarcerate. Pentru o femeie de 57 de ani, medicii nu au mai putut face nimic. Victimele încarcerate au nevoie de îngrijiri medicale urgente. Circulația a fost blocată, iar minutele se scurg greu. Noi avem mașina în spate, noi avem mașina aici. Așa, foarte bine, doamnă. Doamnă, foarte bine. A fost chestiune de secunde. Martorii povestesc că impactul nu putea fi evitat. A dormit la volan și s-a trezit pe contrasens. A încercat să evite, a frânat și s-a lovit frontal. Doare? Puțin bine. Cum e? Bine? Bun. Ușor pe șosea. Ușor la mașină. S-a intervenit cu 4 ambulanțe, cu 5 smurduri, 2 echipaje de la poliție, un echipaj de la pompieri. Intervenția a fost dificilă din cauza că autoturismele au fost foarte avariate. Șoferița era și însărcinată. Am procedat întâi la scoaterea acesteia, am reușit să o scoatem foarte repede și bine. Alte 4 victime nu au avut același noroc, au primit îngrijiri medicale la locul accidentului și au fost trimise la spital, unde medicii au un pronostic rezervat.